Salutare! Astăzi vom repara acest aspirator. Are o problemă, nu funcționează turbina de aspirație a gunoiului, motorul. Pompa funcționează de apă, iar turbina aspiratorului nu funcționează. De aceea o vom desface ca să înțelegem care este problema. După cum v-am spus, pompa de apă funcționează, produce gălăgia asta. Însă turbina de aspirație nu funcționează. Iată, în cazul dat, ea nu funcționează. Desfacem, să vedem ce este în interior. Ați observat problema, defectul. Era deconectat o fișă de la turbină. Din ce cauză? Nu e clar. Ori a fost dezasamblat întâmplător și n-a fost asamblat corect. Ori turbina are murdărenie, face vibrație și din cauza vibrației fișa a sărit de pe bornă. Acum și-l conectăm, încercăm să-i facem un test.
După ce am conectat borna cu fișa din interior care are de conectat, testăm tehnica. Aspiratorul este ok. Cred că calitatea metalului ne-a jucat festa de data aceasta. Din cauza încălzirii, vibrației, un ansamblu de factori au acționat asupra fișei și ea a alunecat de pe borna aceea și a deconectat turbina. Asta a fost toată problema. Alte probleme eu nu văd în afară decât acest filtru rupt, dar eu nu consider că acest filtru are o importanță foarte mare în lucru. El protejează doar de particule mășcate care pot să treacă pe lângă filtru mai fin. Acesta este mai fin ca pur și simplu este o protecție ca ceva mășcat să nu nimerească în turbină, în morișca turbinii și să o deterioreze. Trebuie și acesta, numai nu știu de unde se poate procura aceste accesorii. Aspiratorul este un no-name, nu cunoaștem cine îl produce, idei n-am. Acum încercăm să-l strângem definitiv, îl conectăm îl alimentăm cu apă, îl pornim, facem o spălare chimică elementară, o procedură elementară de spălare chimică. Să vedem cât de eficient este. Pentru a face curățare chimică cu acest aspirator este nevoie de demontat sacul. Sacul este cam obosit. Montăm acest filtru, această membrană și montăm capul. Avem filtru de curățare de particule mășcate. Asta trebuie să fie în spate. Cam asta. Acum montăm chestia asta. Trebuie să turnăm apă mai întâi. Turnat apă. Are un rezervor foarte mare de detergent. Am rămas șocat o leacă de volumul pe care poate să-l... N-am înțeles care-i problema. Cam așa ceva. Luăm puțin unguent, silicon, murdărim chestia asta, instalatul și acum partea altă mai avem așa o chestie. Cam așa ceva. Și încercăm să... dar nu am accesorii, din păcate nu o să pot să vă arăt cum funcționează toată chestia asta. Dar în orice caz o să încercăm să aspirăm și să împroșcăm cu apă.
Aici în interior este supapă. Nu vom putea, fără accesorii, nu vom putea să verificăm pompa. Este ceva sur, vedeți o supapă acolo. Dar se poate apăsat cu ceva, ca ea se poate să iasă apă de acolo. Aspiratorul e ok. Nu a fost defect nimic, pur și simplu contactul de pe bornă s-a deconectat de la bornă și a dispărut, nu funcționa motorul. Am înlăturat problema, tot funcționează, totul e curat, totul e bine. La revedere!